Hai, dai! Mai резко! Așa, давай! Бля, скату! Ну и нафиг, эй! Груза! Давай! Оп, май... Stai așa că iași, sunt aici. Mai dai că dimineața răzgon să am. Poate! Gata! Închide fereastră. Unii stopuri ceala? Bă, vezi că trebuia să-ți faci torbă. Știu. Stai alea, filmează. Să-ți filmez? Da-ți filmează. Da-ți filmează, ei. Cât chil crezi, da? Nu toarce așa că se filmează, boule, ui! Ce dacă? Și când se filmează, trebuie să torci ca pe computer, ei. Ой, блядь, хорошо эти. Cât ani sunt ei? 2 jumate. 2 ani jumate. Poamă. Ia uite, poama vine. Nu toarce așa de câte ori să zic, boule! Deci faci asta-i? Nu știu că mergem. Это наша хата. Ну типа серьезно te trimitem, da? Vezi că mergem la câmp, că mă am diferit de puneți cu raficul. Cu raficul? Da. Așa închid. Ăsta e raficul nostru, tipa. Asta e cu care am cărat merle. Da. Adică eu am cărat merle. Nu pot să-ți arăt diferența. Mașina mea e curată, frumoasă. Nu face diferența între mașina Valentina și o tata. Ia că... Da, că aici trebuie să intri cu... Unde ești? Ia că e diferența. Pus la o parte, ia stă. Du-te la față. O, tata, am mult la... Ce? Ce-ți meargă? L-am băgat! Dar l-am încărcat așa! M-am prins pe tata, face treabă bună. Îți dă să ghească. Hai, pinge, Ghisroșă, pinge! Dă și împinge! Da, voi să împinge. Te va duce. Ce ai s-o păcat? L-am încărcat cu șto. Ce? Ce e ăsta pe sop? Hai, împinge! Nu mergi! Nu mergi, eu nu mă fiu. Păi încercat parcei de băgat, tată. Ia, давай turul României. Asta e casa care părinții noștri au făcut-o pentru dânși. Da, deci încă nu e gata, evident. Baia, și aici o să doarmă, cred că. Da, deci acolo o să vad partea cealaltă. Asta mama cu podul strălucit și cu parchet. Aici cred că o să fie
nu știu ce să fie. Și aici evident bucătăria. Care tot are căcaturi deasupra de alea, maică mea. Băi, iată numai tata mi-a să fac așa, că mi-a zis de nu stupă, măi, nu stupa, ui. Atunci cu țără, ții minte? El nu a stupat, că oricum o să meargă, blea. Ladă. Bate, Aurel! Deci facem gard. Și acolo beci, și cu baie, și cu părilc.